Tudaratum pam parum batum, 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 tudaratum pam parum batum. Luni, marți, miercuri și apoi joi și vineri. Asta înseamnă școală pentru noi, 5 zile la rând. Nu mai teme și probleme. Vrem să ne mai distrăm, dar nu știm când. Luni, marți, miercuri și apoi joi și vineri. Numai 2 zile de răgaz, doar 2 și atât. Fără teme și probleme. Noi vrem să ne distrăm la infinit. Dacă n-ar fi școală, oare cum am crește noi? Fără noastră învățătoare, fără niciun doi. Dar la școală se învață multe lucruri noi, care să ne ajute în viața apoi. Luni, marți, miercuri și apoi joi și vineri. Asta înseamnă școală pentru noi, 5 zile la rând. Nu mai teme și probleme. Vrem să ne mai distrăm, dar nu știm când. Școala e o carte vie, un abecedar, care aproape totul știe, sigur nu-n zadar. Dacă vrei să înveți 5 zile, nu-s atât de lungi. Când visezi o mare să ajungi. Luni, marți, miercuri și apoi joi și vineri. Asta înseamnă școală pentru noi, 5 zile la rând. Nu mai teme și probleme. Vrem să ne mai distrăm, dar nu știm când. Tudaratum pam parum batum, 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 tudaratum pam parum batum. Luni, marți, miercuri și apoi joi și luni, marți, miercuri și apoi joi și vineri. Asta înseamnă școală pentru noi, 5 zile la rând. Nu mai teme și probleme. Vrem să ne mai distrăm, vrem să ne mai distrăm, vrem să ne mai distrăm, dar nu știm când. Spală mereu dragostei, dragostei, umple-mă de plin cu bucurie sfântă. Setea sufletului saturăm, saturăm, cu ploaia ta de sus. La mine să uitați! Hai să întindem hara mare! Înscrii pe la tare!
Astăzi, până a schimba totul pe placul nostru, trebuie să stăm acasă, ca mai apoi zilele de dimineață să înceapă altfel. Fiecare să pornească pe drumul său, la serviciu, la grădiniță, la școală, la bibliotecă. Și dacă am vorbit de bibliotecă, pe 23 aprilie este ziua bibliotecarului. Vă aducem cele mai sincere și calde urări de bine, sănătate, prosperitate. Munca bibliotecarului continuă și în contextul pandemiei cu COVID-19. Bibliotecile și-au redirecționat activitatea în spațiu virtual, site-uri online, pentru a ne asigura pe noi cu surse de informare. Anul 2020 este considerat anul lecturii. Vreau să te întreb, ce înseamnă lectura pentru tine? Pentru mine lectura înseamnă un alt univers, un alt mod de gândire. În alte cuvinte, lectura mă învață să fiu un om mai bun, mai intelectual. La moment lecturez cartea Prietena mea genială, de Elena Ferrante. Vă recomand tuturor să citiți cât mai mult. Lectura înseamnă cunoaște. Citind eu îmbogățesc vocabularul, devii mai capabil, pur și simplu ești mai ingenios. Vă propun să citiți mai mult. Lectura este unicul lucru prin care poți alneca uneori, involuntar, în pielea, vocea sau sufletul unui om. Pentru mine, cartea este imaginația, o flacără ce luminează în întuneric. Cum a spus și Mihai Eminescu, citind mereu, creierul nostru devine un laborator de idei și imagini, din care vom întocmi înțelesul și filozofia vieții. Lectura pentru mine înseamnă să cunosc un alt univers, un alt mod de gândire. Pentru mine, lectura înseamnă o lume frumoasă a povestilor și a basmelor. Citind, învățăm să ne exprimăm și să ne îmbunătățim vocabularul. La moment lecturez cartea Comoara din insulă, de Robert Stevenson. Pentru mine, lectura este un mod frumos de a învăța. Ea te orientează spre toate temerile vieții, dragostea, suferința, familia, prietenia, pentru că toate acestea le găsiți în cărți. Lectura te învață cum să le depășești pe toate. Cărțile le găsiți pe 100.ro.